Dumnezeu din Efeseni 4, începând cu versetul 19, spune astfel: din el, tot trupul bine închegat și strâns legat, prin ceea ce dă fiecare încheietură, își primește creșterea, potrivit cu lucrarea fiecărei părți în măsura ei, și se zidește în dragoste. Amin. Reocupați locurile pentru moment. Din el, tot trupul. Înțeleg din cuvântul acesta că toți cei ce am ales să fim copiii lui Dumnezeu avem aceeași obârșie. Suntem născuți din el. Facem parte a aceeași împărății, împărăția lui Dumnezeu. O împărăție care obligă, iubiți frați și iubite surori. Dacă suntem oameni, nu mai putem mânca iarbă ca animalele. Dacă suntem oameni, nu mai putem să ne comportăm indecent. Cu atât mai mult, făcând parte din împărăția lui Dumnezeu, copiii lui Dumnezeu, avem o obligație și obligația care ne cere cuvântul lui Dumnezeu, ne cere Dumnezeu însuși să fim lumini în această lume, să fim uniți, asta înțeleg eu din cuvântul acesta, din el tot trupul, nu spune bucățele, tot trupul și continuă, justifică ceea ce spun, bine închegat și strâns legat. Dacă am înțelege noi valoarea unității în lucrarea lui Dumnezeu, am fi departe. Dacă am înțelege noi că în unitate stă puterea lui Dumnezeu, și atunci când ne rugăm, și atunci când ne unim în lucrare, am face lucruri nemaipomenite, iubiți frați și iubite surori. Prin ceea ce dă fiecare încheietură, deci tot trupul vine din el, tot trupul trebuie să fie strâns legat și să dea ceva. Fiindcă dacă dai ceva, îți spune cuvântul mai departe, îți primești creșterea. De multe ori, iubiți frați și iubite surori, suntem la o zi de mult așteptată această zi, o zi în care Comitetul Bisericii va da darea de seamă a Bisericii. Vremelnic, sunt 7 oameni puși în fruntea Bisericii, vremelnic, aleși de Dumnezeu. Dar suntem și noi oameni, avem și noi slăbiciunile noastre, avem și noi luptele noastre și de multe ori ne străduim și cred că fiecare care vine în față în locul acesta își dorește să dea cel mai bun, își dorește ca la cântarea lui să se coboare Duhul Sfânt, toate duhurile să cadă, la predica lui să se predea oameni. Dar nu se întâmplă așa de fiecare dată. Cu toți ne dorim lucrul acesta, sincer, toți ne dorim lucrul acesta, întrebați pe oricare dă îndemn și oricare slujește în locul acesta. Își dorește că atunci când este prins și angrenat în lucrarea lui Dumnezeu, Dumnezeu să-l însoțească și să lucreze cu semne și minuni. Dar rodul neputinților și rodul că nu avem rod în lucrare, este și rugăciunile noastre. Tot trupul strâns legat, să ne rugăm putem face, să ne rugăm pentru cei care sunt la ușă, pentru cei care slujesc la media, pentru cei care sunt la școala duminicală, pentru cei care cântă, pentru cei care fac orice lucrare nesemnată din locul acesta. Și Dumnezeu ne cheamă la lucrul acesta, fiindcă cuvântul Dumnezeu spune că își primește creșterea și ce face? În momentul în care tu ești unit cu fratele, cu sora, cu cel care face oricare lucrare în biserica aceasta, îl sprijinește, rogi pentru el, îți primești și creșterea și te zidești tu pe tine și îl zidești pe el. Aș vrea să ne rugăm în sensul acesta, ca Dumnezeu să ne unească, ca Dumnezeu să ne dea înțelepciune, să ne dea pricepere, și în dragoste, să ne zidim și să ne sfătuim ca lucrarea lui Dumnezeu din locul acesta să nu aibă de suferit, ci lucrarea lui Dumnezeu să propășească și Dumnezeu să folosească pe cine vrea El, când vrea El și cum vrea El și Domnul să fie proslăvit în toate lucrurile. Amin. Ne rugăm pentru unitatea Bisericii. Amin. Amin.